Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta smartwatch-ul Xiaomi Amazfit Bip. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Și acum, haideți să trecem direct la unboxing. Pe cutie avem certificatul de garanție pe care îl vom pune pentru moment deoparte și imediat ce ridicăm capacul, suntem întâmpinați de ceas, ce are o prezentare destul de frumoasă și sub acesta se află cutia în care avem încărcătorul precum și documentația acestui smartwatch. În cazul în care v-ați săturat de smartwatch-urile care sunt foarte mari, Amazfit Bip de la Xiaomi este un ceas cu niște dimensiuni foarte plăcute. Și acum haideți să îl pun și eu la mână. Facem aici un mic schimb și să vedem cum stă Amazfit Bip la mâna mea. Eu am o încheietură relativ îngustă și nu toate smartwatch-urile îmi stau tocmai bine la mână. Dar după câte observ, Amazfit Bip, trebuie să recunosc, chiar stă foarte bine la încheietura mea. Și acum, haideți să ne îndreptăm atenția mai îndeaproape asupra acestui smartwatch. Smartwatch-ul Amazfit Bip al celor de la Xiaomi are o construcție plăcută și ușoară din policarbonat. Pe partea din spate avem senzorul pentru măsurarea ritmului cardiac, precum și cei doi conectori pentru încărcare. De asemenea, pe partea laterală avem singurul buton al acestui smartwatch ce preia mai multe funcții în funcție de meniul în care ne aflăm. Și un lucru care mi-a plăcut mie foarte mult este faptul că brățara este una ușoară de silicon ce poate fi înlocuită datorită mecanismului Quick Release foarte ușor. Acum, pe partea din față avem un ecran color cu o diagonală relativ micuță, dar este protejat de sticlă Corning Gorilla Glass, ceea ce îl face rezistent la zgârieturi. De asemenea, acest smartwatch este rezistent și la apă și praf, ceea ce este întotdeauna un bonus. Și comparând acest smartwatch cu un ceas obișnuit, putem observa că este considerabil mai micuț și mai subțire, lucru ce îl face perfect pentru activitățile sportive. Bănuiesc că nimeni nu și-ar dori un ceas care să atârne greu la mână în momentul în care face sport. Și acum, haideți să ne îndreptăm atenția asupra interfeței software. Această interfață este foarte bine realizată, în opinia mea. Avem notificările ce vor veni automat de pe telefon, odată ce acest smartwatch este conectat la un telefon mobil. De asemenea, mai avem diversele funcții, cum ar fi status, care ne arată informații de bază legate de activitatea sportivă pe care am făcut-o în ultima perioadă. Avem numărul de pași, bătăile inimii, distanța parcursă și, evident, caloriile arse și sedentarismul. Are o alertă pentru acest lucru. Mai departe avem activitățile sportive, care sunt destul de vaste, alergat pe bandă, ciclism, mers, pur și simplu. Avem și un istoric al activităților sportive, precum și diverse alte setări. Mai departe avem funcția de vreme. Odată ce acest smartwatch a fost conectat la un telefon mobil, își va lua automat prognoza meteo de pe internet, ceea ce este foarte util. De asemenea, mai putem seta alarme, putem avea un cronometru, o funcție foarte utilă și mai avem și o busolă. Acest lucru este oarecum neobișnuit, dar este o adiție foarte bună pentru un smartwatch. De ce nu? Și evident avem setările ce ne permit să schimbăm și fața acestui smartwatch și, dacă nu greșesc, chiar putem downloada de pe internet diverse alte fețe. Mie personal îmi place fața cu care a venit acest ceas, este simplistă și este foarte utilă. Și în caz în care sunteți împătimiți a activităților sportive în aer liber și vreți să monitorizați absolut tot ce ați făcut, acest smartwatch beneficiază de GPS și de GLONASS și vă va ajuta să creați o hartă cu tot traseul pe care l-ați parcurs în timpul diverselor activități sportive. Până la urmă am decis să schimb fața ceasului cu una care are un aspect retro și datorită ecranului acestui smartwatch chiar se aseamănă cu unul dintre acele ceasuri digitale pe care toți le-am avut la un moment dat. Până la urmă, ceasul este mic, este subțire, nu cântărește absolut deloc mult și ca preț este mai mult decât accesibil. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și link-uri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!